ziua, vă prezentăm spaurile jacuzzi marca Alba Decor. Dispune de o gamă variată de modele și dimensiuni. Această piesă este formată din beton torcretat, finisată cu mozaic de sticlă. Spațiul tehnic este încorporat în piesa spaului. Bineînțeles că este un jacuzzi rezistent la intemperie, rezistent la sare, la ape agresive. Sistemele de filtrare sunt formate din filtru de nisip quarțos sau de sticlă. Depinde de tipul de apă care va fi folosit. Poate fi folosit cu ape saline sau termale, ape foarte fierbinți sau foarte agresive. Poate fi folosit în exterior, pe timp de iarnă, nu se deteriorează în niciun fel de la îngheț-desgheț. Lemnul este un lemn special tratat termic, care se lăcuiește o dată pe an pentru a-și păstra aspectul. După cum vedeți, avem scară de acces, mână curentă. Jacuzziul este dotat cu un sistem de acoperire automat care menține temperatura apei în mod constant pe timp de iarnă, fără să trebuiască să folosim foarte mult curent sau să risipim energie. Odată ce este încălzit, el poate sta în pauză toată noaptea. Bazinul este izolat cu polistiren extrudat termic și exterior și de desubt. Apa în jacuzzi acum este foarte caldă, are 36 de grade. Dispune de sistem de iluminare, cascadă și triplu sistem de hidromasaj. Comanda este foarte la îndemână. Avem butoane piezoelectrice cu contact digital. Printr-o simplă atingere putem porni iluminarea, schimba culorile, proiectorul fiind RGB. Se poate porni filtrarea forțată în timpul utilizării pentru cele 6 diuze de la spate și încălzire. Sistem de jacuzzi cu diuze rotative apă-aer, 6 diuze rotative și 24 de diuze turbosuflante cu dublă turbină. Automatizarea este temporizată, apăsând butonul o singură dată se poate opri sau porni, iar dacă nu se oprește manual, se oprește temporizat după timpul stabilit în panoul de comandă. Acest jacuzzi nu este un jacuzzi ieftin, este un spa de o calitate maximă. Dacă se dorește o altă dimensiune, se calculează prețul în funcție de metru pătrat de luciu de apă și de dotările pe care le va avea jacuzzi personalizat. Dispunem de o gamă variată și de jacuzzi prefabricate, care au bazinele din acrilic, o garanție destul de mare, 15 ani. Vi le pot prezenta în magazinul nostru. Acesta este un Smart 30 pentru 3 persoane, 2 șezlonguri și un șezut. Avem un jacuzzi luxury care este de 4 persoane cu exterior de piatră acrilică și smarturile de 6 persoane și de 5 persoane la un preț care într-adevăr este în jur de 10.000 de euro. Mai avem un jacuzzi de la USPA, care este un jacuzzi terapeutic. La fel, modele și dimensiuni variate. Și bineînțeles, varietate în tot ce înseamnă sectorul de piscine și saune. Construim la fața locului piscine de dimensiuni mai mari, și stranduri, și bazine olimpice, spauri complete. Vă mulțumim și vă așteptăm la sediul nostru în Alba Iulia, strada Alexandru Ioan Cuza, numărul 9C, sau pe site www.albadecor.ro.